Salut, dragii noștri! Astăzi, 14 noiembrie 2020, venim către voi cu o nouă relatare din calea mea spre vindecare, cale orientată spre vindecare totală a cancerului malign. Cancer care, după cum îmi ziceau anumiți medici în iunie-iulie 2019, era incurabil și că urma să mai trăiesc maxim 2-6 luni. Dar după cum vedeți, sunt vie, sunt bine și continui calea spre vindecare. Așadar, al treilea post negru vindecător de lungă durată a început. A cincea zi de post negru vindecător, ce senzații am? Dar, stop! Aș vrea să vă spun că eu nu sunt singură care am pornit iarăși în această cale foarte dificilă. L-am alături pe mine pe omulețul care mă susține în toate și care postește și el cu mine. O să-i ofer lui cuvântul să zică și el ceva, ce senzație are în această a cincea zi sau pe parcursul acestor 5 zile de al treilea post negru vindecător și pentru el. Bună ziua! Într-adevăr, suntem în a cincea zi. Vreau să zic că această vindecare este una miraculoasă. Are efecte foarte mari. Deci, suntem într-adevăr în a treilea post și am obținut rezultate care nu le mai crede nimeni. Da, am trecut, e greu să treci prin acest post, dar cu binecuvântarea Bunului Dumnezeu am ajuns bine, am ținut 40 de zile. Deci vreau să zic care sunt senzațiile primăgătoare la primele zile. La a doua zi eu am avut personal dureri de cap și puțin s-a mărit tensiunea la 150 pe 88. În continuare, peste o zi, tensiunea a coborât la 130 și durerile de cap au dispărut. După asta, la ziua 4-a, a apărut în gură pubușoare și dureri de gingine, chiar este și puțină însângerare. Dar știu sigur că vor trece. Asta este o purificare în partea asta a corpului. E mult important în timpul postului să facem mișcare. Noi facem plimbări de mult timp și facem exerciții de yoga. Noi trebuie să dăm energie la mușchi, ca mușchii să ajute corpului, să ajute organele ca să elimine toxinele de noi. Adică să întărim tonusul mușchilor și scheletul să poată sta mai bine în forță, să ne mențină. Un element foarte important în perioada postului negru este alimentarea cu apă. Eu personal, din prima zi de post, am început a bea aproape 3 litri de apă distilată. Este un efect extraordinar în urma primirii acestei ape distilate. Apa distilată o facem singuri. Ion e specialistul principal în prelucrarea sau în elaborarea acestei ape distilate. Deci apa trebuie să fie curată, distilată. Un al doilea element pentru mine, care este foarte important, este clisma zilnică cu ceai, cu plante medicinale. Acest lucru este foarte important. Să știți pentru că toți. Pentru toți. Nu-mi place, vă zic că e cel mai greu și cel mai dur pentru mine, dar efectele sunt extraordinare. Nu uităm nici într-o zi să ne rugăm și să mulțumim Bunului Dumnezeu pentru tot ce face pentru noi, pentru faptul că ne luminează și ne susține în toate. Am desfundat urechile și îi urmăm susținerea, îi
urmăm bunătatea cu care El ne ajută în toate cele ce facem. Astea fiind spuse, vă dorim o zi frumoasă în continuare și foarte multă sănătate. Așteptăm comentariile voastre și dacă aveți întrebări. Post-scriptum, sfaturi nu oferim, sfatul poate să dea doar medicul și nici reclamă nu facem. Pa, pa!